A fost odată, într-o poiană liniștită, unde soarele se juca de avați ascunselea, printre frunze, un copac bătrân. Dar nu era orice copac, era un copac care știa să spună povești. În trunchiul lui gros, ca o îmbrățișare de lemn, se ascundea o căsuță mică, cu o ușă rotunjită și un acoperiș ca din solzi de zână. La fereastră, pierdelele dansau ușor, de parcă șoșoteau secretele vântului. Iar acolo locuia Lila. Lila nu era nici chiar zână, nici chiar om. Era un pic de fiecare. Avea obrajii ca petalele de trandafir și rătea ca un clopoțel uitat într-o dimineață de primăvară. În fiecare zi, Lila începea aventura cu un bună dimineața spus florilor și florile îi răspundeau. Unele chicoteau, altele se legănau, iar cele mai timide doar își scoteau roa ca pe niște lacrimi de bucurie. Într-o zi, în timp ce întindea rufele colorate pe creanga cea mare, a auzit un foșnet. "Cine e acolo?" a întrebat ea, cu vocea moale ca mierea. Din spatele unui tufiș de hortenzii a apărut un arici mic, cu un bot curios și ochi ca două mărgele lucioase. M-am rătăcit," a spus el timid. Lila a zâmbit larg. "Atunci ai ajuns exact unde trebuie." L-a invitat în căsuță, i-a pregătit ceai de mentă și a pus pe cap o pălărioară mică din frunză. Ariciul a început să râdă și pentru prima dată în ziua aceea a uitat că era pierdut. Seara, când cerul s-a colorat în portocaliu și roz, Lila l-a dus înapoi spre pădure, dar înainte să plece, ariciul s-a întors și i-a spus: Cred că nu m-am rătăcit deloc. Cred că te-am găsit." Lila a clipit ușor și a zâmbit, iar copacul a foșnit încet, ca și cum ar fi fost de acord. De atunci, în fiecare zi, câte o poveste nouă începe sub ramurile lui. Iar dacă asculți cu atenție, poate o vei auzi și tu. Și cine știe, poate într-o zi, drumul tău te va duce chiar la ușa cea mică. Lila te așteaptă.